Bună, dragilor! Bine ați venit la Creează împreună cu Ela. Așa cum v-am promis, am revenit cu o nouă idee într-un nou tutorial, în care vă voi prezenta o căruță, pentru care voi folosi un tub de carton pentru a realiza roțile, adeziv, ca de obicei eu folosesc neoprenul, bețe pentru frigărui. După cum observați, sunt două mărimi diferite, și de grosime și de lungime, paletuțe de lemn, gen cum sunt cele de la înghețată, sfoară de iută, pânză de iută și alte materiale pe care o să le vedeți pe parcursul tutorialului. Vă doresc o vizionare plăcută!
Pentru realizarea săculeților am folosit pânză de iută, vatelină, lipici transparent, paste, 3 feluri de linte, porumb, arpacaș, orez, cafea, grâu și lavandă uscată. Tot ce se putea folosi și am avut la îndemână prin casă. Dragilor, acesta a fost tutorialul de astăzi. Mie mi-a plăcut foarte mult această idee, de aceea am dorit să o împărtășesc și cu voi. Mi-a plăcut foarte mult această idee de a realiza aceste miniaturi de săculeți umpluți, ideea cu grâul, lavanda. Dacă credeți că și vouă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să-mi lăsați părerea voastră în secțiunea de comentarii. Până la următorul tutorial, vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc numai bine!